Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul Everything Atmosphere. În acest episod vreau să vă recomand o carte care explorează începuturile meteorologiei moderne și eforturile pionierilor din acest domeniu de a înțelege și de a prognoza vremea. Cartea se numește The Weather Experiment și este scrisă de istoricul și criticul englez Peter Moore. În această carte, Peter Moore ne oferă o perspectivă captivantă asupra eforturilor din secolul al XIX-lea de a descifra secretele atmosferei. Asta într-o epocă în care furtunile erau încă considerate manifestări ale mâniei divine. Și avem povestea unui grup de naturaliști, ingineri și artiști care pornesc să explice fenomenele meteorologice și să prognozeze, de ce nu, vremea. Fiecare capitol al cărții descrie un aspect din dezvoltarea meteorologiei. De exemplu, Luke Howard a fost primul care a clasificat norii, oferindu-ne termeni pe care îi folosim și astăzi, precum cumulus și stratus. Francis Beaufort a fost cel care a inventat scara Beaufort pentru măsurarea vântului, un sistem care este utilizat chiar și astăzi. James Glaisher a izolat atmosfera superioară într-un balon cu aer cald și a fost primul care a descris practic condițiile din atmosfera înaltă. Peter Moore descrie și contribuțiile inovatoare ale altor pionieri. Samuel Morse, inventatorul telegrafului electric, care a oferit oamenilor de știință un mijloc rapid de a transmite informațiile meteorologice. Robert Fitzroy, cunoscut mai ales pentru expediția sa cu HMS Beagle, alături de Charles Darwin, a fost un pionier în crearea Met Office, serviciul meteorologic al Marii Britanii, dar și în dezvoltarea primelor prognoze meteorologice. Dar cartea nu reprezintă doar realizările științifice și luptele personale și profesionale ale acestor pionieri. Moore aduce la viață și personalitățile lor complexe, rivalitățile, colaborările, precum și impactul lor asupra dezvoltării meteorologiei moderne. Dar ce face cu adevărat Weather Experiment o carte cu totul specială este această combinație între o cercetare minuțioasă și poveștile acestea sau biografiile captivante. Moore reușește să transforme o istorie științifică într-o poveste plină de aventuri, de descoperiri, oferind o perspectivă profundă asupra modului în care înțelegerea noastră despre vreme a evoluat de-a lungul timpului. Așa că vă recomand The Weather Experiment de Peter Moore dacă vreți să înțelegeți mai multe despre istoria meteorologiei și a oamenilor care au făcut posibilă meteorologia modernă. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul nostru Everything Atmosphere pentru mai multe recomandări de cărți și pentru discuții legate de schimbările climatice și fenomenele meteorologice. Eu sunt Bogdan Antonescu și până data viitoare vă îndemn să rămâneți informați și implicați. Numai bine!